Salutare investitori și bine ai venit la un nou clip. În acest clip vreau să vorbim despre un nou IPO care se lansează la Bursa de Valori București. Este vorba de compania Novarion DMX Construction SA, care în perioada 3-9 iulie realizează noul IPO în care va pune la bătaie undeva la peste 79.000 de acțiuni. Această companie în general antreprenorează în construcții, are sediu în Sibiu și o experiență de peste 10 ani în proiecte rezidențiale, industriale și publice și derulează acest IPO în perioada 3-9 iulie 2026 și se va tranzacționa pe piața Aero a Bursei de Valori București. Toți investitorii beneficiază de un discount de 6% pentru subscrierile efectuate în primele 3 zile lucrătoare ale ofertei, adică în perioada 3-7 iulie. Prețul standard este de 17 RON, iar dacă subscrii în primele 3 zile și ai acel discount de 6%, vei plăti 15,98 de lei per acțiune. Se va găsi cu simbolul DMX, cum am spus, prețul întreg, prețul cu discount, iar comisionul este 0 deoarece este exclusiv acces la subscrieri prin Threadville și subscrierea minimă este de 100 de acțiuni. Avem toate informațiile despre această companie dacă vreți să le citiți, dar cele mai importante vi le-am spus, iar acum dacă intrăm pe Threadville, dacă scriem DMX, vom găsi compania, vom da pe ea. În momentul de față, în ofertă sunt 76.910 acțiuni și IPO-ul este subscris 8%. Astăzi suntem în 4 iulie, este sâmbătă, vom vedea până în data de 9 dacă se vor subscrie toate acțiunile. Dacă dăm pe cumpără și ordin complex, putem vedea că minim sunt 100 de acțiuni, automat cei de la Threadville ne spun. Aici avem și cantitatea totală de acțiuni, prețul de 17 lei pentru 100 de acțiuni, la 17 lei vom plăti 1700 de lei fără comision de tranzacționare. Da? Cam asta am avut de spus. Vreau să-mi lăsați în secțiunea de comentarii ce părere aveți despre această companie. Eu voi achiziționa acțiuni la aceștia, dar după ce va fi tranzacționată, deoarece nu vreau să investesc atât de mulți bani, voi cumpăra câteva acțiuni, după care voi analiza foarte bine comportamentul prețului acțiunii și compania și voi vedea pe termen lung cum va evolua. Dacă v-a plăcut, like, share, subscribe, click pe clopoțel, o inimioară, o distribuire, o redistribuire, depinde de pe ce platformă vă uitați și scrieți în comentarii dacă voi veți cumpăra acțiuni la această companie, dacă veți subscrie IPO la această companie și părerile voastre. Până data viitoare, vă doresc numai bine, multă sănătate și aveți grijă de voi. La revedere!